limită sănătoasă în relația de cuplu nu este despre control sau pedeapsă, că nu suntem la școală. Este despre claritate, respect și siguranță emoțională, chiar aș putea spune vulnerabilitate. Și se manifestă atunci când tu poți să exprimi calm ce simți, ce ai nevoie și ce este ok pentru tine, fără ca partenerul de cuplu să înceapă să manipuleze. Dar acum partea cea mai importantă, ce nu sunt limitele sănătoase în relația de cuplu și am niște exemple. Dacă mai faci asta, nu mai vorbesc cu tine. Este o pedeapsă. Trebuie să faci cum vreau eu, altfel plec. Șantaj. Nu mai ai voie să vorbești cu acei prieteni, mă enervează. Control. Eu decid ce este mai bine pentru noi. Ia ca dominarea. Acestea nu sunt limite, sunt forme de presiune. Dacă te regăsești cumva în reacții de tipul lasă că nu spun nimic, că poate trece, sau mai bine evit un conflict, e un semn blând, foarte blând, că limitele tale nu sunt tocmai prezente. O fi bine, o fi rău, asta tu decizi, dar eu spun că ar mai trebui să te gândești un pic cum anume să pui tu niște limite sănătoase, astfel încât să nu devii în conflict și să nu intri practic în conflict cu propria-ți persoană, că acolo nu prea mai este negociere, cred că ai observat.